Cioclii Apocalipsei. Voi ce stați pe la tribune și în jilțul guvernării, voi ce vă hrăniți orgolii doar cu lacrimile țării, slugi vândute altor neamuri, cioclii veacului ce moare, zornăiți în pungi arginți, îmbuibați pe-a noastră jale. Răsfoind prin cartea lumii, citesc pagini de milenii, strâng în tolbă adevăruri de prin cronicile vremii. Văd tirani ce varsă sânge, voievozi ce-adus au pace, dar prin voi ca niciodată răul firele își toarce. Ne-ați vândut pământ și codri, toată zestrea milenare, ne-ați ucis și bucuria, ați pus doliu peste țară. Pleacă fiarele din codru, de durere toate gem, și asupra voastră cade al străbunelor blestem. Căci în cugetele voastre nu mai e nimic sfânt, pervertire și minciună, și în fapte și în cuvânt, nu sunteți decât paiațe pe sub hainele cu ștaif, ochii voștri n-au lumină, sufletul vă e bonlav. Iar din sufletele pure astăzi vreți să smulgeți crini și în templul curăției să înflorească mărăcini. Să pătați tot ce-i candoare, toate florile din har, însă nu puteți luminii, voi să puneți stăvilar. Cioclilor apocalipteci plini de-a iadului duhoare, ne batjocoriți credința și chivotul din altare? Ne-ați ucis cu nepăsare și bunicii și părinții, ne-ați îngenunchiat sub biruri și ne-ați pus sub pază sfinții. Trădători de neam și țară, ca păduchii stând în frunte, n-auziți pe Mihai Vodă greaua și bardă cum ascute? Ascultați cum cântă lemnul Vlad Draculea vine acușa, nu simțiți pe sub izmene cum vă gâde lățăpușa? Bravi cărmaci aveam pe vremuri, însă azi domnesc nișeii. Rup bucăți din trupul țării precum hienele și leii. Însă va învia dreptatea, neam acesta s-o trezi, și în groapa ce ne-o sapă, oasele lor putrezi. Vreau ca pana mea săracă cântul lui Tirteu să fie, sufletul acestei nații să ridice, să-l învie, și de-o fi să mă doboare brațul fiarei de ateu, iau cu mine plânsul țării și-l duc lui Dumnezeu. Mulțumim autorului Eliana Popa.